Astăzi eu voi arăta obiectele și lucrurile care poți să le cumperi și sunt bune pentru casă și pentru copiii voștri. Intrăm pe Temu. Unul din lucrurile acestea este la casă. Eu tot ne-am comandat așa lucru. Este un microfon de acesta. El îmi vine mâine pe drum, este foarte bun. Prietenul meu tot de acesta are. Și încă, copiii care iubesc filmul Harry Potter, puteți să-i cumpărați o așa șcatulcă muzicală cu cânticul Harry Potter. Și încă, așa un USB-stick de 512 MB, 100 GB, 128 GB, tot este un stick bun. Sau husă pentru telefon, dar cel mai bun este un pistol de lipit. E ca așa pistol lucrează bine, uitați-vă și la video. Pistol de lipit, eu ne-am luat o altă versie mai mică, el nu tare mult ține baterie, dar nu e de la această firmă, e de la o firmă mai rea, care costa și mai puțin, costa 20 de lei numai, în Moldova. Mai departe noi aveam așa Bluetooth stick pentru un PC. Îl bagi în PC și PC-ul tău să aibă Wi-Fi, internet și voi veți putea conecta cu telefonul, cu USB, cu Nintendo Switch Gamepad la dânsul, fără cablu. Și pentru dânsul puteți să-mi luați de 34 de lei un fir de acesta de topit. Mai departe, cine are un păcat și vrea să-l facă mic pentru jocuri retro, puteți să vă luați așa un SSD card de 64 GB de 197 de lei. Toate odzivurile sunt foarte bune. Super, lui tot ce a plăcut. Și încă sunt așa cu memorie. Tot costă nu tare mult de la Lenovo. Și încă un disc de 64 pentru retro jocuri, dar mai bine de al violet, și mai frumos arată. Eu ne-am comandat și un DC, asta este foarte frumos, interesant. El bate și cu tocul și poți să faci prancuri cu el. Mai departe, dacă ai trotinetă electronică, este un bun acesta. Ți-l pui pe trotinetă și mergi ca la motocicletă. Uitați-vă că asta se face. Îl pui și apeși ca la motocicletă. Și eu ne-am comandat de Temu un așa, vă arăt, un TV Box de 350 de lei. Tot este bun. Îl conectați rapid, vă uitați în completare și blocul și HDMI cablu. Numai mai bine să vă cumpărați încă unul, că el e prea scurt. Sau să vă cumpărați un lungitor de cablu de ceala. Mai departe, puteți vă luați încă un de acesta telecomandă pentru acea TV Box. Să o conectați, că cu ea mai îndemnos să scrie în Google și în YouTube diferite lucruri unde vrei să te uiți. Nu și îndemnos că play este sunetul, mouse-ul, tot acestea. Și poți și la PlayStation 5 să-l conectezi. Mai departe, așa imprimantă. Tot este o imprimantă bună, costă 197 de lei, o prieten de mea s-o lua de culoarea roză și foarte i-a plăcut. Foaia se vinde și la magazinele Rodop și pe Temu de prețuri mici. Mai departe, ce mai departe este? Pot să vă spun că și așa microfon este bun, dar el e foarte ieftin. Da, tot e bun, trebuie să aibă și lumini. Haideți să ne uităm la videoclip, dar mai bine nu. Și așa e prea ieftin pentru un microfon.
Și încă lui fanatic Harry Potter sunt așa stickere de 22 de lei. Stickere cu Harry Potter și cu stația nouă și 3 pătrimi. Mai departe, este cască. Eu mi-am comandat de pe Temu o cască că de asta. Mie foarte mi-a plăcut ea. Acum vă arăt și comenzile care le-am comandat. Ea că tot așa, tot este o bună lucru. Unde ce asta că tot la TV Box-ul ceala că pe dânsul poți și jocuri să le instalezi de pe telefon. Și încă unul, așa, de 1770 lei, un monitor. Prietenii mei, 2 prieteni de mie s-au cumpărat tot așa monitor. Mai departe, așa, cablu cu pentru de pus când voi stinge lumina ca să aveți internet la telefon. Vă puneți la router și vă uitați la telefon dacă voi nu aveți internet în telefon. Sau vă puneți drona la încărcat chestie, un perihadnic deasupra. Și încă ce mai avem? Avem de asta Nvidia videocartă. Costă 486 lei, tot pentru aceea, pentru jocuri slabe, poți să iei de cele retro jocuri. Așa, baterii, atâtea baterii tot sunt bune, eu mi-am comandat de astea și încă mai mă folosesc, încă mai sunt, că ele sunt tare multe în o cutie. Așa pix, eu nu de aici ne-am comandat, eu ne-am cumpărat de la un magazin, dar tot de ce asta e foarte bun. Dacă copilul vostru, dacă se greșește, puteți să-i luați, că el se șterge și poți să corectezi, poți să iei de fiecare culoare, cap roșu, verde, când trebuie. Mai departe. Și puteți să-mi cumpărați încă de 54 de lei, unde este Ana cu 30 de peste. Pentru tot de este pixurile și în complet merg dacă vrei să comenzi, dar mai bine să iei de cele. Pentru saxofoniști poți să iei de este de nu tare, recomand că ele nu sunt foarte bune, mi-a spus învățătorul meu. La tablete, nu sunt bune tabletele astea de pe Temu. Ce mai este? Acum baterii de este, eu vreau tare să ne cumpăr, că mie îmi trebuie un fotoaparat care el a fost al tata meu, el e foarte bun, de la Samsung. Și ce mai este? Mai este și așa baghetă tot Harry Potter pentru iubitori, să-l pui nevată și că este aici deasupra și aceeași cătul. Nu, e interesant pentru iubiții al lui Harry Potter, iubitori de Harry Potter, ea că și buzina e palăcica. E că dacă voi la trotinetă electrică n-aveți din urmă lumină, vă cumpărați un distar și îl puneți, îl aninați de urma lui trotinetă și când vă trebuie îl puneți la încărcat, când nu luminați cu dânsul. Sunt și cu speciale lucruri. Tak, și v-am spus că azi vă arăt la sfârșit comenzile mele. Ia că comenzile mele. Ia că mi-am comandat unde este, cum v-a spus eu vouă, o cască. Nu cască, dar pentru jocuri. Să te joci cu prieteni. Mai departe, ne-am comandat un LED de 1 metru, ne-am comandat de asta, numai nu mi-a ajuns. Eu m-am luat de 15 metri, dar trebuie să-mi iau mai mare. Și numai este nu pe telecomandă, dar pe butoane, nu știu încă cum a să fi. Mi-am luat un de acesta gri, de culoarea gri, nu gri, dar da, gri. Și el tot trebuie să vină acuș. Și o husă de ceas pentru telefonul meu, că eu am albastră, numai ea s-a stricat de mai are 3 ani. Nu s-a stricat, dar a început să arate nu tare frumos. Și ea ca microfonul despre care v-am zis, tot ne-am comandat un microfon, că eu singur scot videoclipuri mele. În viitor încă nu știu. Până când mă uit singur, până când le scot. Și, cum am spus, la revedere, o zi bună, lui fete și băieți. Ne vedem data viitoare.